What the fuck, ce lag am. Misii. Salutare, frăților, bine ați venit la un nou episod de CSGO. Eu primul episod. Ok. Bă, vorbește un rus sau ce-o fi el, nu știu. A fost și cu mine, cred, mai devreme, nu știu. Abia am început. O să-l mit peste acela în care nu se pune la și frate, ce 200 și proști. Oh. Nu-s foarte bun, dar nici foarte prost. Du-te, băi, că-s doi. Bravo. E plantat. Decât 2 pe 3. Bă, pierdem runda asta, clar, frate. N-am apucat, am apăsat așa, n-am apăsat tablin și aia. Du-te, mă, acolo. De fapt, ok. Bine că nu-s pe microfon, la microfonul pornit de pe pentru. What the? Cum l-a bătut pe ăla? Ok. Teroriștii câștigă. Haideți! O curde, și-am ce cam avea fimea. Nu-l opresc pentru că e foarte tare. Să auzi cum sunt retardați roșii. Te inject. Bun. Shut up. Da, afru... Ce că-i șmecherare? Așa, bă. Bine tu. Ăsta trebuie să le chem. Ok, se pare că cineva mi-a pasat un... Fuck, de ce vorbește în microfon? Hai de cap! O, ușor, că mă spamați pe YouTube! Bă, ești retardat? Foai de capul meu, numai proști am în aici. Cum naiba că săream pe el de la înălțimea aia? Și eu am șapcă în cap acum, bine că n-am făcut facecam cu ăsta toate. Deci dacă... ok, nu mai... Și lăsați un like dacă vreți mai multe episoade, boys. Ok, bine că am putea. Îl iei, bă? Trebuie că e acolo. Hai să vedem cât de bine mă descurc runda cu Pinete. Asta, știu că-s praf ăla. Pinete, eu știu. Bă, oricum, presimt că o să mor din prima, că loc Pinete. Asta e printre hărțile mele preferate, dar nu cred că o să joc prea mult, pentru că se mă joacă mulți oameni și cred că deja ați văzut-o. Deci, ăla n-a fost, cred că ăla a fost pe joc.
the fuck, shift-ul tău. LOL, apăsai pe el, dar nu! Eu pe-o! Trebuie să mă ajung de mari! Nice. Bă! O, credeam că mai sunt pe cineva pe server. O, pe server, what? Credeam că mai e cineva. Deci am câștigat, boss! Ok, bă, deocamdată e 3-1. Cred că jucăm până la 5. Zic eu așa și eu pe filmare, pentru că... Really. Și al doilea episod, dacă vreți, face parte din partea a doua. Oh my fucking god, îl măcelește pe ăla acolo. Nu veni mă în spatele meu ceva. Zic și eu. Bă, îți mor, știu. Sigur. Oh my fucking god! LOL! Am să-mi dau că primesc nu în box, eu am căștile conectate în același timp. Și primesc și mesaje pe Steam. E pe sfârșit. Nu! Ok. Ok, eu pot să deschid dezamărsare. Așa, bă. Nu știu ce să zic, mi-e cam frică să intru acolo. Da, de asta mi-e cam frică. Acum? Am alături ceva. Yeah, shut the fuck up! Este, mă! AVP, bine. Hai să vedem unde viitoare. Nu mai e nimic. Oh my fucking god, două runde câștigate de mine. I-am cărat meciul ăștia pe noi. Sper că nu-i tastatura mea foarte gălăgioasă. Pentru că pot să am două tastaturi, pentru una, pentru celălalt computer, că am două singure. A, mă. Oh my. Hai să zic că l-am member până la nunc. Double! Nu fiți să... What the... Ok, poate unul mai rând asta. Dacă eu câștigă. Mai ducăm în afară de asta, pe rândă și data. Hai să mă ducăm în rândă și data. Ăsta e meciul pentru că da. Și jucăm și continuarea dacă vreți. Ok, hai că aveți bun. Da, la bun. Vedeam că am skin-ul ăla de Disney inventar, nu l-am pus. Nu arată să nu știu la făcut bun. Nu știu de ce am pus pe asta. Hai să vedem, boys. Cacalaca. Nu știu, meciul viitor poate vreți să facem facecam? Facem facecam. Dar tot în același meci. Pentru că dau record. O schimb record. Să luăm... What the fuck? Era să zic că ăsta e de-al meu. Ăla e de Desert Eagle, cred. Și nu-mi place să joc cu Deagle-ul prea mult. Dar nu cred că să jucăm luna viitoare. Sorry. Bă, de ce zice asta într-una scuze? Când...
era să zic ăsta e de-al lor. Dar bine că am fost. Bă, mă duc, îmi bat picioarele. Bă, păzește în spatele. Nu! Shit. Bă, am câștigat. It's fine. Bam, popat.